Deci mașina merge în momentul de față. Când lama se mai duce, ce facem? Dăm drumul la mașină la viteza 1, nu la viteza 2, la viteza 1, da? Dăm drumul la motorașe de aici și pe urmă ne apropiem de la cele două tije filetate. Asta o lăsăm dată la maxim în jos, așa, da? Nu mai ne jucăm la ea că nu se reglează cum trebuie. Deci o lăsăm dată înspre stânga, adică cea mai apropiată de lamă, și ne jucăm de la tijele alea două filetate doar să șteargă banda câte puțin, nu intrăm tare în ea, da? Pe urmă distanțăm motorașele destul de mult față de bandă, da? Și pe urmă oprim motorașele. Nu le oprim când sunt pe bandă, că ne norocim cuțitul, da? Când sunt pe cuțit. Bun. După mai multe ascuțiri, ce o să se întâmple? Lama o să înceapă să se tocească și atunci trebuie avansată mai în față de la rotativa asta, da? Câte puțin. O avansăm, întâi verificăm, deci ea dintre fălcile alea două, dintre cuțite, da? Dintre fălcile alea două care sunt aici, da? Astea două, e falcă superioară, falcă inferioară, da? Cu tăișurile alea în față. Din fălcile plăcilor ăstora, lama care taie, deci banda aia, mie trebuie să-mi iasă dintre fălcile lor, trebuie să-mi iasă 2-3 mm în afară față de fălci, da? Și verificăm pe aici că se vede. Ridicăm, apăsăm pe pedala de la picior și ridicăm, dăm ăsta la o parte plexicul și ridicăm valsul în sus și atunci o să vadă cât a ieșit în afară, da? Și aia este distanța normală. Dacă atinge de valsul de jos, că mie mi s-a întâmplat să atingă de valsul de jos, ce facem? Reglăm valsul de jos să fie mai în jos, adică între valsul deci reglăm valsul de jos să fie mai în jos. Și de unde? Slăbim șurubelele astea de aici, ăsta, și în cealaltă parte la fel, da? Deci ăsta, și pe urmă dăm de aici înspre în jos. Vezi care e, în stânga mi se pare că e înspre în jos, în dreapta așa, sau vezi, verifică, da? Deci din ambele părți, de aici. Și îl dăm în jos în așa fel încât noi trebuie să avem între valsul ăsta cu brizuri și cuțitul propriu zis, adică lama care se plimbă, trebuie să avem, deci trebuie să avem, când punem lera, 0,10 și ținând apăsat pe pedală, când mașina este oprită, da? Băgăm culera între valsul de jos, ăla cu brizuri, și lama cuțitului care se rotește, dar nu băgat mult, că ajungem în falca, în fălcile din spate, că cuțitul iese din fălcile alea 2-3 mm, deci noi doar vârful la ler, așa îl băgăm din aproape în aproape, da? Deci pe toată lungimea, și trebuie să lera să fie ușor, dar se și vede cu ochiul liber ce distanță este între valsul cu brizuri și lama cuțitului care se brotește, da? Ce distanță este, ca să nu frece de valsul ăsta în momentul în care lama se rotește, da? Că atinge de ăsta și face urât. Bun, deci 0,10 trebuie să avem pe leră. Bun, deci ne-am deșurubat șuruburile astea, sucim de astea și le urcăm în sus sau le coborâm cum avem nevoie, la fel și în partea asta, astfel încât între valsul ăsta cu brizuri și
cuțitul rotativ, da? Cuțitul lama asta de se plimbă pe cele două roți, da? Doar băgăm lama în vârfuit și trebuie să avem 0,10. 0,10, da? Bun, dacă aici e mai mare, mai cobori un pic de aici, sau dacă e mai strâns acolo, mai așa. Bun, asta odată. Pe urmă, între cuțitul rotativ, da, între cuțitul lama, banda care se plimbă, și falca de sus, adică asta de aici, da? Asta de aici, că lama este între astea două fălci, asta de sus și mai are încă una de desubt. Bun, și noi trebuie să avem între falca de sus și cuțit, că stau sandwich așa, da? Stau sandwich așa. Lama este între astea două fălci groase. Și noi trebuie să avem între lama care este între astea două și partea de sus, da? Între falca de sus și lama rotativă, da? Care taie, care e la jumate, trebuie să avem 0,05, da? Băgăm tot așa lera, dăm plasticul la o parte, ținem valsul deschis apăsând pe pedală și băgăm lera peste tot, trebuie să avem 0,05, da? Pe mijloc o să vezi că mai atinge. E mai bine un pic să atingă pe mijloc, nu foarte tare, datorită faptului că eu nu folosesc mult mașina, decât 10-15 minute, și să vezi că se încălzește un pic placa asta pentru că freacă de ea. Și dacă freacă de ea, normal n-ar trebui să frece, ar trebui să fie distanța, adică 0,05, da? Ca să nu frece deloc, dar o să vezi că e cam greu de reglat și când ai aici 0,05 și aici pe margini, aici o să cam atingă. Acum vezi tu cum o reglezi, ori la 0,05 pe mijloc și aici am văzut că o să fie mai mult, nu știu, e strâmb ceva pe acolo, și vezi dacă ți agață piele, dacă îți bagă piele între astea două fălci, da? Dar ia între astea două fălci, că normal dacă e un pic de distanță, pielea nu o să o mai scoată afară sau una pe afară și rebutul să-l dea pe dedesubt, o să-l agațe și să bage între fălcile alea două, că există distanță. Dacă, cum îi zice, dacă este atinge un pic pe placă, freacă un pic pe ea, asta înseamnă că generează și un pic de uzură mai mare, dar dacă nu o folosești foarte mult, să zicem că nu o uzează foarte tare, dar sigur nu o să bage piele între alea două fălci, că este la limita cuțitului, adică îl ține cum țin eu asta așa, da? Nu o să mai fie un pic de distanță așa, da? Deci o să fie sub și practic freacă pe el și atunci o să încălzească un pic, dar eu nu o folosesc mult. Bun. Ca să obținem distanța între falca de sus și cuțitul care este între cele două fălci, ce facem? La șuruburile astea nu o să umblăm, da? Deci la șuruburile astea din spate, ăsta și ăla de acolo, nu o să umblăm. Reglajul se face în felul următor. Îl strângem pe ăsta, punem placa, așa cu șuruburile astea din spate, strângem șurubul ăsta, de fapt le slăbim pe cele mici, da? În interiorul șuruburilor alea mari, ăla de acolo și ăsta de aici. Deci, prima dată zice așa că le slăbim șurubelele astea, uite, ăsta, mai e unul la jumate aici, da, în fața la ăla, și mai e unul aici, alea mici, le slăbim pe alea, le
strângem pe alea mari, de fapt mai au și alea mari niște șurubele în interior, le slăbim și pe alea. Și pe urmă le strângem pe alea mari, da? Asta înseamnă că fălcile o să se apropie, da? Și pe urmă, dacă s-a apropiat și pânza este strânsă, cuțitul este strâns, începem și strângem din șurubelele astea, deci ăsta de aici, ăsta din interior, ăsta de aici, deci ăsta mic, da? Nu ăsta hexagon, ăsta mic de aici. Dacă e aici o găurică mică, și ăsta de aici și ăla din interior. Și în momentul ce le strângem, alea împing în placă și dacă împing creează distanță. Adică astea odată le-a strâns, mi-a strâns cuțitul, astea mari două de aici și cu ăsta de pe mijloc, da? Și pe urmă celelalte mici strângându-le împing în placa de jos și creează distanță. Și eu pe partea asta cu lera bag, în timp ce strâng ușor, un strâns fin așa, un reglaj fin câte sfert de tură, poate chiar mai puțin, bag lera între falca de sus și cuțit și trebuie să îmi iasă, cât am zis aici, am zis 005, da? Bun. Pe urmă ce mai avem? Trebuie schimbate piesele astea de aici, de 6 mm grosime, să le fac din textolit, că alea sunt din duramid, care sunt aici, da? Și le iei și le debitezi pe laser sau pe ceva. Le iei și le debitezi pe laser ca să iasă perfect, da? Uite așa. Asta este dimensiunea originală și aici zice la Mihai să-i mai las 2 mm, da? Și o să vezi că ele fac o dungă aici, așa, o teșitură, o tăietură pe lung. Eu am crezut că trebuie să intre cuțitul în ele așa să se fixeze, dar nu e, aia înseamnă uzură. Deci aici în capăt, aici în capăt, că aici vine unde împinge potențometrul ăla, da? Adică ăsta, da? Deci aici o să atingă cuțitul. Aici trebuie să fie nete, nu să aibă crestătură pe mijloc așa de-a latul piesei. Crestătura aia o face lama de la cuțit, că se plimbă, da? Bun. Și mare atenție, nu mai da cu ulei, că lama începe să fugă, să o ia în toate părțile, să nu poți să ascuți, să sară după volantele astea mari, după roțile astea mari. Deci nu mai da cu ulei, o tâmpenie să dai cu ulei. Trebuie să dai cu W40 de la sau cu gaz de la. Înțelegi? Să fie un pic așa. Eventual pe postavul ăla pui foarte puțin, dat cu degetul așa un pic, da? Pe postavii aia de jos și ăștia de sus de aici, da? Cam asta e. Aici mai ai cuțitul, lungimea lamei, ca să știi, pietrele, diametru și astea să știi ce să iei, zice Nea Mihai să iei albastre. Și ce mai zice? Și curelele sunt fi 6 lung de 280 de milimetri, da? Și vezi că se găsesc curele peste tot. Ai notat la Ana acolo unde se găsesc, la Baba Nova, că a zis că fac la comandă Nea Mihai. Bun, asta e tot.